Sit. Astăzi vreau să fac un episod de survival în Minecraft. Vreau să fac și episoade cu Minecraft, deci să începem. Mapa nu am văzut-o, nu am jucat-o, nu știu nimic despre ea. O să facem multe, o să mergem la minat, ne vom face case și altele. Voi face și mâine alte episoade NAV 2. Uitați cum arată. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Așa. Hei, o să vă omor mai târziu pe voi. Așa. Acum să tăiem lemne. Dacă vreți să știți, joc pe cea mai bună versiune de Minecraft. Așa. S-a nimerit o mapă destul de bună. Aici ne vom face casa. Sper să vă abonați la mine și să dați un like acestui episod. Voi filma câteva minute. Vreo 12. Vreo 12, cam așa. Vreo 12 un sfert de oră. Dacă vreți și să scrieți în comentarii dacă vreți să fac și episoade de Clash of Clans. Dacă vreți să știți, am Tonhell level 5, Liga 3 de argint, am vrăjitori și cred că sunt destul de puternic. Să-mi scrieți în comentarii dacă vreți. Pacul ăsta și apoi ne facem unelte și altele. Așa. Acum găsim mâncare. Unde au plecat? Erau niște cai pe aici. Oi, ne vom face pat. Ne vom face pat alb. Așa. Lână și carne. Ce lână visez. Sunt prost. Așa, ne vom face haine din piele. Deocamdată ne vom face o mică cocioabă din lemn, iar apoi o vom mai evolua. Așa.
Asta te omor și pe tine. Haide, mă mori. Mamă, ce vor face. Gata. Bun. Nu mă mai duc după masa aia, după crafting table. Îmi pun direct aici. Stai. Să ne facem așa. O fac același. De asta. Dar mai avem nevoie de o oaie. Mai vreau o oaie. Ca să aibă lână albă. Ia. Gata, ne-am făcut și pat. Pat alb. Ne-am făcut pat alb. Așa. Să începem să ne facem cocioaba. Ne facem căsuța. Nu cred că o să fie cociobă. Pare că o să ne facem casă, nu cocioabă. Cum am zis eu. Așa. Trei. 4. Aici ne vom face un geam. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Geam. Până acum ați observat că nu ne-au omorât nimeni la FNAF. Dacă vă place un joc, scrieți în comentarii sau dați un like. Și mai avem aici 1, 2, 3, 4. Opa, am căzut. Stai. De ce nu ne putem face geam? Că aici o să avem cameră. Să avem ușa. Așa. 4. Deocamdată îl pun și aici, ce să punem aici și crafting table îl pun aici. Nu-mi place că pe versiunea de telefoane sau tablete îți dă câte 3 uși. Nu am nevoie de atâtea. Să ne ducem după ele. Nu. Deja rătănile alea, ambalei și ceilalți nu vor putea pătrunde în casă. Nu pot. Ce n-ai s-a auzit? În păianjă. La dimineața păianjenii nu prea sau și seara nu prea. Așa.
Nu. Ori spawner, pe aici spawner. Sper să fie destul de tare, mi-a dat și lucruri bune. Am găsit în multe spawnere la viața mea de Minecraft. Uite-l! Uite-l, bă! Bă, să nu faci nimic. A, nu e spawner. E peșteră. Am minat ca prost, putem să minăm mai încoace. Gata. Opa. Wow. Vreau cărbune. Nu văd. Știu. Cred că nu vedeți. Să știți ceva, nici eu. Merg așa. Fără o dâră mică. Stai, am văzut cumva acolo. Balău. Sper că pe aici am venit. Da? Pe aici. Iai, fac! A, fac! Iai! Mamă, să-i trag aici să... Nu. Buie creeper-ul ăla al naibii casă. De acolo mă culc. Cum mai bine ne facem acum geamul? Să nu ne vedea creeper. Haide, mă. Yo! Yo, stai acolo! Bă, stai acolo, pleacă. Nu mai stricați! Au taina aici, stați acolo. Să ne băgăm unelte nefolositoare. Lucrurile nefolositoare aici. Și cred că acesta este sfârșitul episodului. Ne vedem data viitoare, fără zombie și fără creeperi. Ciao!